Bună ziua, lume! Bine am găsit la un episod cu Fortnite! Și da, filmează pe telefon și am Fortnite pe telefon, asta e chestia. Și presupun să dăm un meci de 0 bui pentru că nu sunt bun la construit și... Da, am level 9, nu prea mă joc. Uitați și... a lui Laur Foc. Aveți canalul lui Laur Foc în descriere. El m-a inspirat să mă joc Fortnite și chiar cu mare drag vă rog să vă abonați la el. Și la mine vă rog frumos. Da, și cred că nu mai... Așa, ne bagă. Pam, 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 pam. Așa, mă bagă. Să știți că o să fiu pe locul 17-27 sau pe locul 20 și 30 printre alea. Sau dacă mă dă cu 2 a tryhard printre 30 și 40. Dar să sperăm că o să facem victorii royale. Sper. Câte FPS-uri am? Pe bune, păi cred că gen cu FPS-urile să nu pot să mă joc în viața mea. Acum am cresc FPS-urile. Mă duc acolo, băiețele. Acolo mă duc. Să știți că cred că nu o să fiu pe locul ăsta pentru că am puține FPS-uri. Și mă enervează chestia asta. Dacă nu aveam puține FPS-uri, poate mai ziceam că știam și de astea. Aoleu. Roada cu fum. Numești. Bă, nu mai văd nimic de fumul ăsta, jur. Băieți, ce se întâmplă? Bine, l-am murit. Nu știu, da, bine. Mersi. Eu nu cred cum eu nu pot să cred că am supraviețuit, dar uite așa, bine și cu atenție văd. Bine, băieți, deja am făcut 2 kill-uri. Deja mă descurc bine. Bă, frate, dar ăsta avea arme, eu aveam că... Da, dacă am picat și mie o armă de aia care tragea ca lumea și un shotgun, poate mai ziceam că câștig. În plus nu râdesc, că sunt începător, abia ce m-am apucat acum câteva zile, 4. Deci nu sunt chiar vechi. Laur Foc. Se joacă de 2 ani până. Și gen, cu el am picat pe locul 3, deci pe locul 3, adică aproape victorii royale. Odată am picat el pe locul 2.
Adică eram foarte aproape de victorie royală. Deci chiar vă recomand să vă jucați cu el, că chiar știu. Tot dacă vedeți care e level puțin gen, se joacă chiar foarte bine. Bă, zic eu. Bă, dar eu nu credeam că o să mă joc chiar așa de bine, că gen am puține FPS-uri și și cu FPS, gen, eu cu FPS-uri mari, cu Shogun eu nu puteam să fac atâta. Mă credeți? Gen, eu odată m-am jucat într-un meci ieri, mamă, mi-a picat carul OG, gen. Scarul OG mi-a picat, mamă, cât damage dădea, deci doar cu un glon, gen, dădea 35 viață. Cred că deja m-am decis unde să merg. Cea mai bine acolo. Așa, bine. Revin, băieți. Băieți, am revenit. Gen, omul meu a trecut fix pe lângă mine. Și nu m-a văzut, gen. Bă, omul meu ce face? Bro! Frate! Am puține FPS-uri și nu sunt obișnuit așa. Eu sunt obișnuit să am FPS-uri multe. Bro! Asta e. Cred că o să mai dureze încă 3 minute până mai fac. Până când un videoclip o face 10 minute sau dacă nu mor până fac 10 minute, nu mor. O să continui, stai să nu. Ce probleme s-a întâmplat până tu? Ce dai, mă, pe mine? Că dacă trag una, ia uite cât ți-am dat. Eu vă zic mereu să vă dați dinainte jos în alocația care vreți să vă dați. Uite, a adus cât de în spate eram și uite cât de repede. Acum am dau parașuta și deja merg pe partea cealaltă, adică. Mamă, e aici ceva în camă. Și cred că știți că în camă nu sunt bune. Wow. Bă, deci dacă era numai dus. Nu. Ba da. Grapple! Mamă, grapple-ul o să fie bune. O să fie bun.
Fugi acum, fricosule, fugi. Hă? Fugi, hă? Fugi. Bă, dar omul meu tot sare și nu pot să-l numerez. Bă, oameni buni, omul meu tot sare și nu pot să-l numerez. Bă, dar genă e mai dau și nu caut. Frumos headshot! Frumos! Băi, gen, eu dacă eram în locul lui, eu deja mă omoram. Dacă eram în locul lui. Că FAMAS-ul pentru mine chiar e bun. Haideți, băieți, să mergem în aventură. În aventură, pornim în aventură. În aventură, pornim în aventură. Vă place pickaxe-ul meu? L-am luat de la OG PES. Adică eu nu am luat PES-ul, pot să iei cu... N-aventură pe mine. Da. Uite, de asta nu mă agit eu niciodată. De asta. Pentru că pot oricând, adică, uite, adică ați văzut și voi că genul mi-a dat niciun damage, nu? Mersi. Bă, și gen, chiar, gen, uite, dacă eu nu am... Mamă, bă, dar tot mă spamează ăsta. Gen, omul meu tot mă spamează cu sunatul. Sper că mă aud pe video, că dacă... Nu mă las. Deja au mai rămas. Level up, level up, oficial, level up. Bun, da. Și aici și altul. A, nu, stai că este în tavan, nu are sens. Deci când mergeți, uitați-vă în tavan. Să zic eu. Adică... Ok. Nu. Da, ce v-am zis?
Cred că ăsta chiar e orb. Ah, you are serious? Ce prost că am folosit. Măcar am dat level up. Da, am zis că parcă la minuta 10, da, uite, da. Cred că atât a fost episodul de azi și ne revedem în următorul episod. V-am pupat! Pa!